Eu aș vrea să fie bine, să-l văd eu cum trebuie. Aș dori treaba, de inimă doresc treaba asta. Să-l văd și eu pe el că nu mai pleacă de acasă, sau dacă să înveți o meserie, să-l văd eu pe picioarele lui cum ar fi treaba. Asta aș vrea. De bătut eu nu l-am bătut. Eu l-am dat în el. Deci, odată i-am dat o palmă și era să... Cum cine era să dai? Că e o mână de carne. Adevărul că, nu știu, de ce-o fi cu ăsta, de ce pleacă el de acasă? Dacă băiatul l-a legat cu lanțul de gât, să mai pleci de acasă. L-am la bloc. A dispărut cu lanțul de gât de acasă. L-am legat de carunecat. A plecat cu lanțul de acasă, l-am mai văzut după aia luni de zi. Nu știu ce să-i fac. Cu dacă îl văd acum, le iau gâtul că să-l sărut. Mi-e dor de el, poate. Ce să fac? Dau în el, îl mor. N-am ce-i face. Dar dacă asta acasă, unde mănânc eu o bucată de pâine, dacă nu mănânc eu, dau lui. Eu așa sunt, am un suflet foarte... Sunt și cam emotiv, așa, știi? Pe lângă Sibiu, nu spuneați care un spital de ăsta, sunt vreo 2 în țară aici. 2 sau 3, mi-a zis doctorul ăla. De psihiatrie? Da, neuropsihiatrie. Neuropsihiatrie. Așa nu văd eu să-l fac bine.